bine chinezește, vorbește englezește, vorbește bine englezește. Vreau să vi prezint pe prietenii mei. Și tu poți să arăți TV dacă vrei, cum să spuneți și ție camera. Băi, Nima, dar doar în bluză. Dar n-am bluză. Dar n-am bluză pe mine. De ce? Să nu te sperii? Nu! Mi se fac pătrățelele. De-aia. Să vi prezint pe prietenii mei. Dar mai puțin pe domnul Castravete din imediat. El este domnul Maimuțică. Uite-te la ei, Maimuțica. Mai încolo. Acolo. Ce vrei să văd la mine? Și domnul Coco. Maimuțica mă sperii. Maimuțica. Ce mă strânge la vede? Secretul bătic. Nu, ai, mami! În timpul poți să nu te livele. Poți să le am zis. Să vă prezint pe mașinuța mea, vrum, vrum. Scoate sunete. Gata, ajungem cu maimuțărele. 1+1, Tibi! Adu maimuța. 1+1, Tibi! Ce? 1+1. Asta era cu infinit că nu se știe câți copii au. Corect! Vedeți? 1+1 egal cu un infinit. Nu se știe câți copii pot să facă. Domnul Tibi dă report când vrei. Când vrei, azi, mâine sau dimineață. Nu contează. Dacă dai report, te omor. Vouă, vedeți? Chestia ascuțită. Nu se vede. Compas. Acum. Ce vrei să... Bă, te am încet cu aia. Bine. Să vă prezentăm pe Tibi. Dai acolo, țin pe mișca. Nu mă mișc. Full option. El este prietenul meu, Tibi, care o să-mi răspundă momentan la întrebări. Zâmbește și tu puțin! Nu mă înjura! Sunt copii mici pe canal. Dacă o să am un coment sau un video. Da, un video. Așa, el va fi prietenul meu pe parcurs și în parcursul episoadelor. E cu creeperii ăștia, fratele meu. Da, se joacă puțin Minecraft, dar nu o să vă deranjez. Hai să vă mai prezint chestii. Nu mai știu ce să prezint. Fără și ele simțite și mai Pentru fete vă urez să citiți Bravo Girl. Costă doar 2,50 €. Se găsește în orice chioșc. Am vreau să spun, în paranteză, el să mai cu fete la școală. Da, și mai fotolaie. Fotolaie. Este așa deșteaptă ca o blondă. Mersi. O vezi? Trebuie să mă vadă toți. Să vadă amândoi. Ești în pijamale, cine vrea să te vadă? Băgați picioarele. Ea e tableta mea, cămeruța. Îmi bat cămeruța în tine, nu mai spus. Vede de un? Se vede copii? Andrei, nu, am pusat puțin mai acolo. Mă jos, mă pudă. Nu, că vede dopul. Să bag un cur mai bine. Bag piciorul jos de creeper. Așa. Nemă unită. Vreți să vă arăt o chestie din Minecraft? O să vă arăt acum. Nu mă întrerupe. Pescuiesc. Nu merg serverele, de fapt nu merg unele servere. Merge tot. Înțelegeți? Înțelegeți voi, copii? Tibi! Cum fac eu acum? O faci, cum vrei. Da, dacă întorci camera invers. Eu sunt copil copac și sunt cu stânga. O veste de la mine, copii. What the fuck? Nu mai înjura, sunt copii aici. Nu glumesc, am pescuit și mi-a dat niște pantofi. O întrebare.
Pe ce vrei, Tibi? Te întrebăm pe tine. Pe creativ sau pe supraviețuire? Eu mă joc pe server, nu contează. Pe care vrei tu? Alege. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Mai am doar o liniuță la cameră, deci zi repede. Mă doare în cur. Pe supraviețuire. De ce ai de supraviețuire? Da. Am luat foc! Toate așa. Reînvie toate itemele mele. Aveam, deci știți ce aveam eu? 14 stecuri de piatră. Aveam 64 de stecuri de piatră. Da, eu aveam 64, știi? Dar frate, băi, cu pești. O să mă vedeți pe mine momentan, când am acum o vacă. Vreau să zic ceva, Andrei. Peștii zboară. De ce ca din cer? Ce e aici, frate? Mă rog Vecea mea căsuță. What the fuck, mi-a închis cineva ușa, ești prost? Wow, Gripper. Enderman. Bă, am un ou de dragon în joc ăsta, aici, înăuntru. Tu ai văzut ce am făcut? Le-am zis oamenilor că ești ruscopluta. Bravo, ok. O mine nu mă interesează ce zic eu de mine. Dacă e ceva de... De mai că da. Bă, dacă zic eu ceva de maică ta și cât de frumoasă e. Că n-am zis nimica. Nebunul ăsta. Cum se face o unghiță? O întrebare. Bă, mi s-au pus ouă de dragon în casă, tu ești prost? Cum? Habar n-am. Sparg cu nou, ce chestie. Nu, dar mi se spawnează ouă de dragon. Vrei să facem la loc stecurile? Parcă mi-ar fi lene. Dar îmi trebuie. Mă, parcă mi-ar fi lene. Dar îmi trebuie. Ce viață crudă. Vacă! Stați că o să fiu pe Ar pat. mai mă jucați cu mine. Ce? Joacă unul cu mine. Bine, așa, cred că v-ați plictisit când vă uitați la mine în timp ce mă joc Minecraft, deci o să ieșim. Ai, ce ură jocul ăsta. Cei care ați vizionat primul vlog al Andrei, trebuie să vedeți ceva. Tibi, nu le zice! Înțeles? Bine, au fost doar câteva episoade din vlogul Andrei. Hei, ce mai faceți? Eu sunt Andrei. Mă vedea în ghiștioana, parcă. Nu. Bine, am dat de fată timp de 2 episoade în același timp. Samba, ciorul. Ce e, mă, cu... Ce? Îl găsiți pe el, pe psihologul ăsta îl găsiți. Pe psihologul ăsta îl găsiți în cimitirul eroilor, puteți să-l găsiți. Vă face o terapie de nota 1. Vă zic eu, numai $30.000. Bă, e gratis pentru fete. Pentru băieți, deci pentru fete e gratis, pentru băieți este ce preț vrei? 1 leu. Pentru băieți 1 leu, da? Ți-au auzit toți băieții? Îmi plac lei, mă, îmi plac lei. Adică 1 leu adevărat, Nu. care face Nu știu că pisicuțe. măr. Pisicuța, da? Bă, am luat o lopată. Am luat o lopată. Așa, băiețaie, zice să mai prezint. Prezintă scurul la cameră. Stai că după aia tu faci report. Mă reportez. Aici am chinobănuții. Vedeți, am 3 portofele. Yo! Vrei să vezi cum... Vrei să vezi cum cânt eu? Nu mă tortura, te rog, Andrei.
Uite cum cânt. Stai să îți bag și negativ. Până când soarele răsare și în altă seara de nu dorește nimic. Ți-a plăcut cum cânt? V-a plăcut cum cânt? Nu. Ne-ai simțit-o, dracu. Brânge. 12.000 de ani. Ești fetiță. Să știe. Liniște, trebuie să mai îngâi bărbița. N-ai barbă. Ba De da. ce am eu un fir de păr pe barbă. Da, tu ai frumușei tăi, da? Lasă-mă că bărbia ta arată ca fundul unui bebeluș. Dar nu știu ce s-a întâmplat după serverul ăsta, că știi că casa mea e bântuită. Chiar? Da. S-a spawnat ou de dragon. Și de cine ai S-a bănuită? deschis ușa. O s-a deschis ușa la casă. Vrei să vă fac o melodie? Mă duc din nou în casă. Vreau să mă duc Un să DJ fiu în casă. super, super bun. Bine, am filmat ceva, dar nu știu cât. Tibi, Da. vreau să-mi alegi o melodie. A, bă, ga mea și pula în tine. Vrei să vă arăt o chestie? Uitați! Noi ne-am râs de ne-am prăpădit. A, aia cu... Ha, ha, ha! A, nu. Asta am văzut. Stai că mai am una, dar nu știu unde. Uite, asta, fum SMS. Râde că nu poate să zică SMS. Deci, râde că nu poate să zică SMS. Fiți atenți. Mă pici pe mine de râs. Sau clubul. Sfârșit. Sau, uitați, fiți atenți aici. De asta v-am zis DJ. Zi pe aia cu... Cum se cheamă, frate? Dar aia Delia, Nu. aia care l-am pus pe Alex să slăbească. Nu. Nu, aia, cum se numea fratele meu? Minim 2. Stai De așa. aia. Aia cu nusul pula des. Aha. Aia pe ți-am zis, minim 2. A, păi nu știu melodia. Știu doar aia. Te-ai pus foarte interesant. Da, pentru că ți-am zis eu melodia, știi? Mai spate. Stați așa că mi-am pierdut rândul în viață. Umanism, cu inima pe foc, și o anul ca să râzi pe seară pe rană, ca să mă doară că eu sunt
închide microfonul. De ce? Pentru că să nu cade vempu. Păi, Îmi bat piciorul. nebun. Ce vrei să-i facem? Tata, nebun, băga mea și picioare în grâu. Închide microfonul, nenea! Să vă fac reclamă. Să fac reclamă la bulă. Stați așa că nu plecați voi fără reclamă. Deci de la mine nu plecați fără nicio reclamă. Deci dacă mama nu primește, șefa de la Kaufland nu primește reclamă. Tata, concedează-te pe maică mea. Bă, mama e la pază, șef de obiectiv aici, la pază. Două prezervative. Stai, reclamă, să reclamă. Reclamă la Colgate, mă. Vă obligă să vă spălați pe dinți. Vă fac reclamă la ăsta, la Orange. Hai, frate, că e la Colgate. Liniște. Tata, mă, se Dar stai că ăsta n-are sunet. Stai să luau de la început. Ce sunet e schizofrenic, nu mă copile. În doi, distracție mai mare. De aceea cu Orange Prepay vorbești cu jumătate în plus. Ia-ți o cartelă Prepay acum și tot anul care vine ai credit cadou să vorbești 10 minute naționale la fiecare 20 de minute consumate, iar la toate apelurile naționale ai tarife Orange. Copii! Asta e din... Aia, cum se numește? Aia, din 2006 reclama. A zis să-ți cumperi de pe 31 decembrie 2006. Și tu vrei să ne cumpărăm acum, mă, deșteptule? Nu, lasă că ne ducem noi puțin în timp, da? Da, mă, mașina timpului. Ești tu până în China. Ei, mă duc să până în China. Cum poți participa la concursul Kaufland și Europa FM te premiază cash? Acum 3 ani. Acum 4 ani. Atunci Acum dacă 3 ani. Acum 1 an. nu sunt, Acum 3 ani. nu sunt, Bă, 2013 vreau. nu sunt ceva. Acum 3 luni. E bun? Acum 10 ani. E bun? Face așa. Acum 3 luni. Acum facem acum 3 luni. Ne prezentăm. Prostul. Liniște. Ce-a fost asta? Ah. Supermarket. Desșaheș. Ce cauza de asta, frate? Ganz ehrlich gesagt, ich kann in diesem Haus bei 1,6 Asta e Kaufland din China. meine persönliche Zielstellung in der Mitarbeitermotivation. Mir persönlich liegt das Thema Ausbildung sehr am Herzen. Eine Vielzahl aller wahren Bereichsleiter in diesem Haus sind rekrutiert worden als Auszubildende aus den eigenen Reihen. De când... O întrebare. De când Kauflandul seamănă ca cel din Tulcea, dar este din America? Bă, tu mă asculti? Vreți reclamă la Casper? Nu contează. Așa, stați așa. Nu uitați că tu n-am făcut niciodată reclamă la site-ul meu, la canalul meu, să vă fac acum. Vă rog eu frumos din suflet. Măcar dacă fac și eu un videoclip și îl postez. Dați cum a făcut eu report în... Te-ai zis? Am zis că mă fut. Da. Ce-mi place melodia. Uite ce frumos cânt. ¿Sabes qué cosa es el tacatá? ¿Te gusta el tacatá? A mí me gusta cuando las mamitas hacen tacatá. Tacatá, bro. Dale, vamos a hacer tu tacatá.
nu vreau să fac papa în burta lui. Așa ce să ne mai prezint. Că sigur o să se plictisească. Vrei să prezint viitorul tău mormânt? Da. Hai că o să fie în China, că-ți dau un pumn până ajungi pe Marte. Da. Am face Pilot și în curgul. Mai să-mi bat piciorul. Ce De se când are? Pacul de împuțită. Astea-ar furu foc. Nu ai vorbit cu mine așa, știi? Nu vorbesc cu tine, vorbesc aici cu un zombie și un custier, de care trage ca nebunul. Taci puțin, mă! Copii, ce fel mă simt. Parcă aș vorbi cu mine când mă uit în cameră, dar vorbesc cu voi dacă vă uitați. N-are chiar niciun pic de logică, sens. Virgulă sens. Ce naiba mi-a schimbat eu toate... Poate mă reportez că fac o chestie.